Salut! Probabil toți la momentul din viață ați avut un animal de companie. Adică, na. Probabil unii au avut câine, pisică, papagal, poate unii chiar n-au avut, dar s-au gândit că na. Probabil o să am unul, dar cel puțin în mintea mea. Așa că, în povestea de astăzi, o să vă explic cum am dresat eu un animal. Sau cel puțin așa cred că este animalul meu. Așa că, na, știți că animalele sunt puțin cam sălbatice până când se le dresezi. Și de aia trebuie să încep dresajul. Așa că, fără să mai stăm pe gânduri, hai să începem. Deci, ca de obicei, povestea noastră începe în seara de duminică, până când trebuia să plecăm spre plajă. Dar înainte de să plecăm spre plajă, m-am gândit la un lucru. Hei, stai pe capul meu! Alo? Stai pe capul meu! Nu așa se face, tu nu știi să dresezi? Nu. Chiar mă gândeam să fac chestia asta. O, ce aiurea, gata. Mă caută acum pe telefon și caut acum pe Google cum să dresezi o pasăre. Ce? Nici tu nu știi. Dar ce, eu n-am avut pasăre. Dar sigur nu să ne ciupească? Eu aș vrea să te ciupească. Eu știu unele lucruri despre animale. Poate, te ajut. De obicei, trebuie să-i dai semințe. Semințe? Ăsta nu este porumbel ca să-i dai semințe. Are nevoie de fructe. Aoleu, nici de la voi nu înțeleg nimica. Hai, gata, începem dresajul când ne ducem la plajă. Zi și făcut, am ajuns la plajă și apoi aici începea marea caz, că în timp ce ne duceam spre plajă, Rareș s-a uitat pe telefon la toate tutorialele, nu mă întrebați cum, dar așa de repede, și mi-a zis: Bine, gata. Primul pas pe care trebuie să-l faci este să îi zici să stea în picioare. mamă, ce sfat minunat, tu deja stă în picioare. Nu! Adică când stă pe jos, tu să-i zici să stea în picioare. Cum să stea pe jos? E o vultur sau șoim. Nu știu ce e. Încă n-am găsit ce este. Dar pentru mine clar este vultur. Vultur preșup dacă e. Eu cred că primul pas e să-l faci și să se răstogolească. Nu, eu nu ți-a ales la câini. Dar ce tu, cum să faci un vultur să se răstogolească? Nu știu cum faci, dar sper doar să nu mă ciupească în timp ce dorm. Stai liniștit, probabil o să fac asta, mai ales când îi e foame. Bă, nu, trebuie să-l faci întâi să vină după tine. Chestia asta deja o face. Nu vezi că ne-a urmărit tot drumul până aici? Ok, atunci trebuie să-l faci și să șadă pe tine. Păi la asta mă gândeam și eu. Și care-i comanda? Nu știu. Probabil o fi o comandă simplă, că doar nu e azi de așa de greu. Și după ce am stat noi vreo câteva minute, ne-am gândit. Bă, ce-ar fi să îl facem
să ia mâncarea. Adică, practic, dacă avem nuși de cocos sau alte fructe în copac, să le poată să le ia. No? Și m-am uitat eu în sus și am văzut un pepene acolo. Dar m-am gândit că mai bine lasă, că n-avea deja cum să care un pepene. Și apoi m-am uitat mai în sus și la mine sus am uitat că erau niște mere. Asta e. O să-l fac să-mi aducă un măr. Un măr. Nu, dar unde găsim noi mere? Păi e simplu. Am eu sus de tot. Ai mere și nu mi-ai spus? Normal că nu ți-am spus, pentru că tu de obicei ori le scapi pe jos, ori le mănânci ca obsedatul. Obsedat. Bine, ulture. Cra! Vezi merele de sus? Cra! Adu-mi unul. Cra! Cra! Mamă, ce prost ești. Nu ai spus de unde. Da, chiar. Atunci urmează-mă. Nu, și după aceea m-am urcat eu sus. Iar cu el după mine. Vezi merele astea? Cra! Va trebui să mi le aduci jos, bine? Sau ce puțin măcar unul. Dar ai grijă, nu le mânca. Dacă nu le mănânci și mi le aduci jos, atunci poți să mănânci unul. Cra! Bine. Nu, și după aceea m-am dus jos și am strigat. Adu-mi un măr! Dar la ea s-a dus. Adu-mi un măr! Vulturul n-a auzit. Adu-mi un măr! Nu, și după aceea, după ce am strigat eu, a auzit și a fipt ghearele în mere și a adus unul până jos. Mamă, a reușit! Super! Acum, adu-mi unghiera de acasă. 1. Nu știe unde e casa ta. Și 2. De ce ai nevoie de o unghieră? Îți spune de ce. David trebuia să curețe unghiile. Ba nu sunt servitorul. Dar nici cel mai curajos ești. Ai reușit primul pas. Acum urmează pasul 2. Trebuie să-l faci să stea pe tine. Și atât? Da, și atât. Alte lucruri nu mai sunt. Stai pe capul meu. Și zi și făcut, n-a durat mult și după aceea a început să stea pe capul meu. Ai, că ai reușit ceva. Ce puțin pentru o zi, eu cred că e destul de stresaj. Că se pare că celelalte lucruri nu prea să le fac, nu poate să le facă, ba, altele deja le știe. Deja le urmărește, deja stă pe capul tău, deja îți urmează comenzile. Eu cred că dresajul deja e gata. Că bine zice Ionuțe. Nu, și uite așa am făcut eu un vultur să fie dresat ca un papagal. Credeți-mă, poate că aici pare scurt, dar la început a durat ceva, pentru că pe drum s-a mai abătut el, dar până la urmă ne-a urmărit ca de obicei. Nu, și cam asta a fost povestea. Dacă ți-a plăcut, nu uita să lași un like. A, da, și morala. Bă, în viață, orice animal, fie că e sălbatic sau nu, are nevoie de retrezaj. Așa că
Nu ezita să îi faci dresaj, că altfel cine știe, poate să-ți dea jos unele lucruri din casă sau să dea taică tu vina pe tine că a distrus ceva. Ai grijă ce-ți dorești. Se poate îndeplini. Acum o să ne vedem data viitoare la un nou episod. Pa, pa!